Salutare și bine ați venit la ultimul episod din Cărți Alina, nu pentru totdeauna, ci doar pe anul ăsta. Ultimul episod din 2015, episod special în care vom prezenta fiecare, adică și eu și Matei, câteva cărți preferate citite în acest an. Eu voi prezenta 10, deci un top 10, iar Matei nu știu exact ce fel tot de 10. top. Tot 10. Doar deci, că nu e top. Doar că nu e top. Excelent! Să începem prea minunatul top pe 2015. Sper să nu fie prea tare muzicală, că prea tare o dăm mai încet. Avem, pe locul 10 avem o serie care se numește Witches, doar nu credeți că e din aia cu vampiri, nu, este o serie de benzi desenate care, în care apar aceste vrăjitoare total deosebite față de cele normale, călare pe mături și alte chestii. Este o serie de benzi desenate horror care mi-a atras atenția anul ăsta, parcă nu, sau anul trecut, nici nu mai știu, cert este că anul ăsta am citit pe la începutul anului. Am citit toată seria și mi-a plăcut foarte mult și o super recomand tuturor celor care sunt pasionați de chestii horror. Da. Fără fata? Dar stai ce am terminat topul. Așa, pe locul 9 avem Lunar Park de Bret Easton Ellis. Mie mi-a plăcut și m-a impresionat în mod special finalul cărții. Deși pe parcursul celor sute de pagini, nu sunt foarte multe, dar oricum ai impresia atunci când o citești că e ceva de genul, uite, mă uit și eu la viața cretinului ăstuia care este alcoolic și își bate joc de soarta sa. Spre final îți dai seama că de fapt lucrurile nu sunt chiar așa și are loc un fel de moment din ăsta ultra profund între el și el. Nu știu, mă rog, e o chestie foarte personală care m-a atins având în vedere un background comun pe care l-am cu personajul principal din carte. Deci, pe locul 9, Bret Easton Ellis, Lunar Park. Deci cântă cineva acolo. Am impresia că nu mai cântă nimeni. A început să ningă, e frig, nu știu câtă lumină avem, nu mai cântă nimeni. Pe locul 8 sunt două cărți, dar de aceeași autoare. Problema este că nu le mai am la mine. Și oricum pe una o citisem, adică o ascultasem, că era audiobook. Este vorba despre Moarte pe Nil, pe care am citit-o în format fizic, și The Pale Horse de Agatha Christie, evident. Mi-au plăcut ambele foarte mult, Moarte pe Nil poate puțin mai mult decât The Pale Horse, dar pe asta aș vrea totuși să o recitesc în variantă scrisă și în română, dacă se poate, pentru că, mă rog, aș vrea să văd care este diferența. Mi-a plăcut foarte mult pentru că mi se pare că tot plotul e foarte bine pus la punct și chiar m-a ținut în priză și una și cealaltă. De fapt, m-au ținut în priză ambele cărți și din nou le recomand tuturor celor care sunt pasionați de mistere, crime și oameni semi-bolnavi mental. Pe locul 7, iată ce avem, chiar o carte care i-am făcut recenzie cât de curând. Mă simt super tristă astăzi, nu știu de ce, poate pentru că mă doare jumătate de față sau începe să scadă durerea din jumătatea de față care a fost cu probleme la metrou, cu, trasă curent, a trecut metrou peste fața mea, ar fi putut, dar am tras curent foarte rău. Avem Rosemary's Baby, deci pe locul 7. O să primiți link-uri în descriere pentru fiecare carte ce are și o recenzie deja făcută de mine anul ăsta. Asta o să fie una dintre ele. Deci Rosemary's Baby de Ira Levin pe locul 7. V-am mai povestit ceva bine de tot. Tot horror, dar un alt gen de horror psihologic. La fel bine de suspans, acțiune și dar puțin mai de altfel. Citiți-o și o să vedeți despre ce este vorba. Nu uitați, recenzia cărții are link în descriere. Ce avem? Locul 6. Ce repede trecem prin ele. Matei este lipsit de chef, poate o să aibă mai mult chef cu voi, aparent este mut. Pianul mecanic de Kurt Vonnegut sau Vonnegut.
Ăsta nu i-am făcut încă o recenzie, aștept să-i fac atunci când o să-i găsesc o pereche tematică, pe aceeași tematică. E un fel de distopie. Se pune întrebarea ce s-ar întâmpla dacă la un moment dat mașinile ar face cam toată munca pe care o fac oamenii în fabrici și nu numai, munca asta de zi cu zi, și toată lumea ar fi condusă strict de ingineri pentru că ei ar fi unicii care ar mai avea locuri de muncă. Cum ar fi? Vă zic eu, foarte interesant. De-aia este pe locul 6. Mi se pare foarte, foarte mișto de urmărit, mai ales că finalul este absolut epic și concluziile trase în ea sunt foarte interesante și aplicabile vieții noastre. M-a distrat foarte mult și pentru că are foarte multe glume în ea. Nu mai știu, nu i-am făcut recenzie parcă astea, nu eu așa țin minte. Da, în fine. Foarte comică. Locul 6. Nici o carte nu a fost rănită. Pe locul 5 avem Flori pentru Algernon de Daniel Keyes. Asta mi-a plăcut din simplu motiv că mi se pare genială ideea în spatele ei, adică, domne, cum ar fi să iei un om care are un IQ foarte scăzut și prin niște intervenții chirurgicale să îi mărești efectiv IQ-ul. Foarte mișto, mai ales că este sub formă de jurnal și poți să îți dai seama pe măsură ce o citești cum tipul deja își depășește capacitățile mentale pe care le descoperi cu tristețe la început. Povestea e foarte interesantă, mai ales pentru că omul începe să-și dea seama de ceea ce fac cei din jurul lui și își dă seama de handicapul pe care îl avea. Finalul este foarte trist, dar nu face cartea mai puțin plăcută, tocmai de-aia locul 5. Ne apropiem de podium. Da. Până nu le fac mai multe, nu mă las. Pe locul 4 avem o carte pe care am citit-o, cred că a fost prima carte citită anul ăsta, a fost The Time Machine, tot în variantă audio. Între timp mi-am luat-o și în variantă fizică. The Time Machine de H.G. Wells, asta are și Omul Invizibil, pe care l-am citit. Pardon. Deci asta e pe locul 4. Mi-a plăcut la fel povestea, care se desfășoară undeva într-un viitor, în anul 3000, nu mai știu exact o chestie de genul ăsta, pentru că am citit-o de mult, dar oricum plănuiesc să o recitesc și atunci o să vă dau mai multe amănunte și eventual o să fac și o recenzie ca lumea, dar oricum mi-a plăcut foarte mult finalul, pentru că omul călătorește prin timp undeva într-un viitor foarte îndepărtat și mi se pare foarte interesant felul în care H.G. Wells a putut să scrie partea aia. Plus, povestea în sine, normal, cine nu este interesat de o mașină a timpului și de călătorit în viitor. În orice caz, eu sunt fan chestii de genul ăsta. Mi-a plăcut foarte, foarte mult și am rămas, țin minte, impresionată în timp ce ascultam. Eram la servici și eram făcută pe mine pe scaun, noroc că eram făcută pe mine doar la modul metaforic, pentru că erau oameni în jur. Pe locul 3 avem o carte pe care nu o am. Nu o am, pentru că mi-a împrumutat-o cineva cu forța. La modul a venit și mi-a adus-o și mi-a pus-o pe birou și a zis ia, dar eu nu o cerusem. Dar nu m-am supărat deloc, este vorba despre Watchmen, deci asta e pe locul 3. A primit bronz în 2015 de la mine, dar a primit bronz pentru că au fost chestii mai bune decât ea citită anul ăsta. Dacă nu ar fi fost celelalte două, probabil că ar fi primit aur, pentru că este o carte foarte, foarte, foarte bună. Și oricum, din punctul meu de vedere, toate cele 3 cărți, toate cele 3 poziții, că vor fi 4 cărți, nu 3, toate cele 3 prime locuri sunt oarecum pe același plan, sunt niște ultra super cărți cu pelerină, kilos peste pantaloni, cipici și sclipici. Deci Watchmen de Alan Moore, nu voi edita asta ca să pun o poză cu Watchmen, n-are sens, puteți să căutați și oricum știu că am avut am un link cu o recenzie făcută parcă la ea. Acum că am ajuns la locul 2, probabil nu o să vă fie cum am zis acum 2 secunde, că mai avem mai multe, iar vorbesc aiurea. Avem 2 cărți pe locul 2 pentru că nu am putut să mă decid. Mi-a fost foarte, foarte, foarte greu să mă decid. E frumoasă muzica asta din Exorcistul, e practic liniște.
Da, ascultăm coloana sonoră. Vreți să vă uitați la film? Nu o să auziți nimic. Da, avem așa, odată Ziua Trifidelor de John Wyndham, carte care mi-a plăcut enorm. Din nou, poate să existe un link către recenzie, mi-a plăcut enorm, enorm. Foarte bine pusă problema în ea, nici nu are sens să mai intru în detalii, pentru că ce sens ar avea să intru în detalii când aveți oricum link către recenzie. Deci locul 2 și tot locul 2, The Demolished Man, bineînțeles, astea din câte mi-amintesc ca o recenzie făcută în același clipuleț, de Alfred Bester, cartea în clipulețul. La fel, un SF de nota 10 mi-a plăcut enorm și acum că am încheiat cu locul 2, ca să nu vă mai plictisesc, oricum mai urmează un top după ce îl termin eu pe ăsta, și anume topul lui Matei. Este pe locul 1, evident. Evident, ce credeți că poate să fie pe locul 1? Acum, cu ce v-am distrus psihic un an de zile de când, nici măcar n-am un an de când am început să vorbesc aiurea pe BookTube. Ce ar putea să fie, bineînțeles, decât o cărămidă numită Revolta lui Atlas de Ayn Rand. La fel, voi pune un link către recenzie, deci nu pot să... Deci anul ăsta asta a fost supremă. Din punctul meu de vedere este o carte fără greșeală. Nu că de pe celelalte două poziții ar avea, nu, nici alea nu au, dar asta pe mine chiar mă da pe spate și știți chestia asta și probabil o să vă mai frec la creier puțin cu ideea asta și în următorul an. Deși sper să găsesc alte cărți cu care să vă nebunesc psihic și să spun, domne, luați-le pe astea de aici. Eu mi-am încheiat topul, așa că îl las pe Matei și cu Matei și liniște. Nu contează, s-a mișcat camera, înseamnă că suntem în viață. Și mai voiam să spun că după ce termină Matei topul lui, voi intra și eu din nou în cadru pentru a-mi lua la revedere pe anul ăsta și pentru a mai discuta puțin despre planuri pentru cred că deja o să-mi cadă mâna dreaptă de la cartea asta. Și vom mai discuta și despre planuri pentru 2016. 2016, nu? Da. 2016. Acestea fiind zise, Matei, ai legătura. Salutare, mă bucur să vă revăd, n-am mai fost de mult pe canalul ăsta. După cum ați auzit de la Alina, am și eu un top, doar că al meu nu este de la 1 la 10 sau de la 10 la 1, este pur și simplu un top fără numere. Am ales 10 cărți care mi-au plăcut extrem de mult pe 2015. De fapt, inițial mă gândeam să fac un top atipic și să fac un top 10 numerotat al celor 10 cărți care nu mi-au plăcut anul ăsta, pentru că am citit destul de multe care nu mi-au plăcut, dar până la urmă am zis să intru în spiritul de solidaritate, sau cum se zice, să fac și un top 10 al cărților cu plus, nu cu minus. Și o să încep cu cartea despre care v-am tot vorbit anul ăsta. Dacă Alina v-a nebunit cu Ayn Rand, eu v-am înnebunit cu Exorcistul. Da, este o carte veche, dar de-abia anul ăsta am pus mâna pe ea și am citit-o. Mi-a plăcut extrem, extrem de mult. Nu vă mai dau detalii despre ea, pentru că probabil știți despre ce este vorba. Doar dacă n-ați citit-o, vă dau sfatul să o citiți, merită din plin. Următoarea carte nu este un roman, o novelă, este pur și simplu un studiu istoric despre Jack the Ripper, scris de Terry Lynch. Este din seria asta pe care o găsiți și la anumite librării din oraș. Îmi place subiectul foarte mult, m-a fascinat pentru că e foarte bine scris, foarte bine documentat. Evident că nu prezintă, nu dezvăluie criminalul, nu are o finalitate, te lasă așa cu întrebări. Dar pentru studiul pe care l-a depus această Terry Lynch, chiar mi-a plăcut foarte, foarte mult. Dacă vă interesează subiectul, băgați o privire. Așa. Următoarele două cărți sunt niște benzi desenate pe care le-am cules de prin peregrinările noastre europene anul ăsta. Sunt scrise de același individ pe care îl cheamă Durf Backdurf. I know, The Parents, una se numește My Friend Dahmer și arată așa.
și este despre celebrul criminal în serie monstru cu bestia cu chip de om și monstrul oribil care omora oameni, Jeffrey Dahmer. Și mânca parcă. Mă rog, când era foame. E foarte mișto desenată și prezintă acest Durf. Durf, trebuie să menționez, a fost coleg de clasă cu Jeffrey Dahmer și prezintă practic perioada de liceu în care ei au fost colegii lui sau el a fost colegul lor și îl descrie exact cum era el, un neadaptat, având foarte mari probleme familiale. Era la fel ca atunci, cei mai populari, cei mai puțin populari, ăia care nu erau populari și o luau pe cocoașă și tot așa, el devine un fel de outsider și de aici se tot dezvoltă diverse instincte mai mult sau mai puțin sănătoase. E foarte mișto, e scrisă și desenată extrem de bine, chiar foarte interesantă, mi-a plăcut teribil, nu știam nimic de Backdurf ăsta, dar am aflat că tipul e chiar ok. Iar următoarea revistă, carte sau ce-o fi, se numește Punk Rock and Trailer Parks, scrisă tot de el, se petrece tot în America anilor 80 de data asta și prezintă practic viața dintr-un mic orășel american cu o comunitate de iubitori de muzică rock, în special de punk. Mi-a plăcut extrem de mult, deși nu agrez punk-ul foarte mult, dar mi-a plăcut extrem de mult tocmai prin prisma acestei nostalgii pe care o degajă desenele și textele benzii desenate. O nostalgie pe care anii 80 o au așa, nu știu, cu o urmă de aia de praf pe ea. E foarte mișto, cine știe un pic de punk rock se va regăsi în chestia asta. E foarte, foarte mișto, chiar o recomand. Punk Rock and Trailer Parks, apărută nu știu unde, dar e mișto. Următoarele cărți sunt Hermann Hesse, Nazi și Gură de Aur, despre care am mai vorbit în topul ăla de 3 cărți, care mi-a plăcut foarte mult. Este o carte extraordinară, o carte inițiatică, o carte de căpătâi. Cred că oricine ar trebui să o citească și să-și pună niște întrebări. Nu voi mai intra în detalii, dacă vreți să vedeți despre ce e vorba, citiți-o și o să vedeți cu siguranță la ce m-am referit. Următoarea carte este o carte de istorie, aș putea spune, dar nu e de istorie. Mă rog, se numește Gândirea magică, este scrisă de Constantin Bălăceanu Stolnici, împreună cu Magdalena Perescu. Și este o carte, după cum îi spune și titlul, Gândirea magică, analizează practic gândirea magică a omului de când a devenit el om, de când s-a urcat pe cele două picioare, până în ziua de astăzi. Trece prin tot felul de stadii, de la șamanism, la astrologie, la geometrie, la cabala, la vrăjitorie, la ce vreți voi, la aritmetică, Este o carte foarte interesantă, e o carte destul de grea, pe anumite pasaje m-a pierdut pentru că nu sunt într-atât de bine instruit. O carte pe care probabil o să o mai citesc la un moment dat, după ce voi mai acumula niște cunoștințe. Dar e o carte care îți pune niște întrebări, o carte care te face să gândești și o carte pe care eu o consider extrem de interesantă pentru cizelarea ta ca persoană. Deci Gândirea magică, apărută la Nemira, chiar o recomand. Mai am două cărți din topul ăsta, două cărți ale aceluiași autor. O să încep cu asta, cu Magul, de Somerset Maugham. Am văzut că așa se citește, Maugham. O carte scrisă în 1908, care îl are în centrul atenției pe acest personaj respingător, Oliver Haddo, un magician englez care trăia în Franța. Un magician, un personaj de fapt, care a fost inspirat de către celebrul Aleister Crowley, pe care Somerset Maugham l-a cunoscut în Franța, l-a întâlnit de câteva ori și l-a antipatizat total. Dar în această carte i-a făcut un portret destul de interesant. Amuzant e faptul că după ce a citit cartea, Aleister Crowley s-a simțit jignit și a făcut o cronică în Vanity Fair în care a desfințat romanul acesta, spunând că nu are nicio legătură cu el. Dar, curios, cronica lui, review-ul lui nu a interesat pe nimeni și cartea s-a bucurat de un succes destul de bun. E o carte foarte mișto, bazată pe magie neagră, pe ocultism, scris în stilul caracteristic al lui Maugham. Cine a mai citit ceva de el o să-și dea seama. Dacă nu ați citit-o, repet,
puneți mâna și citiți-o, chiar e foarte, foarte interesant. Iar ultima carte este scrisă tot de el, se numește Pe muche de cuțit, în engleză este The Razor's Edge. Și dacă aș fi făcut un top de la 1 la 10, asta era cartea numărul 1 pentru mine. Tocmai ieri am terminat-o, am citit-o în 2 zile, m-a fascinat efectiv. Este... m-aș pune pe același raft cu Narcis și Gură de Aur, pentru că este o carte inițiatică, o carte despre descoperirea sinelui, descoperirea, nu știu, o carte foarte, foarte interesantă, o carte ce chiar mi-a pus niște întrebări și m-a lăsat așa cu privirea în gol un pic. E vorba de un, pe scurt, pe foarte scurt, vorba de un scriitor pe care îl cheamă chiar Mohm, deci el este cu numele lui real, care se bagă practic fără voia lui în viața unei familii americane ce are treabă cu Europa. Se va muta în Europa și aici devine martorul tuturor întâmplărilor mai mult sau mai puțin amuzante prin care trece această familie și cunoaște membrii ei destul de bine. Personajul principal putem spune că pe lângă Mohm este acest Larry, un tânăr cu o condiție destul de bună care alege să nu se căsătorească cu fata pe care el o iubea foarte mult și care îl iubea pe el foarte mult. După ce revine din primul război mondial, nu vrea să muncească, nu vrea să facă absolut nimic, vrea să le nevească, cum spune el. Și de aici toată ascensiunea lui, în ghilimele, în viață. El avea vreo 20 și ceva de ani, era mic și vom vedea ce face el mai departe. E o carte extrem de interesantă, foarte, foarte frumoasă și care pune chiar niște întrebări mișto. Cam asta ar fi topul meu. Mersi de atenție și vă las din nou pe Alina să vă spună ultimele cuvinte. Pa! Ultimele cuvinte pe anul ăsta, nu știu dacă intru în cadru. Astea au fost. Nu au fost astea. Da, ce voiam să spun este că anul următor, având în vedere câte cărți am acumulat în bibliotecă anul acesta, am de gând să nu mai cumpăr, am de gând să nu mai cumpăr cărți, pentru că am foarte multe, foarte bune mi se pare mie și necitite și atunci ar fi foarte mare păcat să nu le citesc și să mă apuc să strâng și mai multe, că și așa nu prea mai am loc. De fapt mai am loc, dar nu contează asta oricum. Ideea este că vreau să mă axez în 2016 pe mult mai multe recenzii. Cred că asta ar fi mult mai interesant decât să fac bucoluri. Și cam asta am avut de spus. Ăsta este planul pentru la anul. Dacă rimează. Planul mai e să mai fac câteva concursuri, nu la următorul episod, ci probabil, sau mă rog, cel mai sigur, următorul concurs se va întâmpla undeva în februarie / început de martie, pentru că atunci voi face un an de BookTube și am de gând atunci să fac un concurs. Până atunci o să încerc să mă axez pe recenzii, eventual taguri în cazul în care primesc, dacă nu primesc și văd ceva interesant voi face, dar în principal cam asta o să fie. Probabil veți arunca cu roșii, probabil îmi voi mai pierde din abonați, dar în definitiv asta îmi doream să fac atunci când m-am apucat de canalul ăsta, să fac recenzii și discuții pe marginea unor cărți. În fine, acestea fiind zise, ce să zic, să aveți un an nou minunat. Matei sunt sigură că vă urează fix același lucru, vă face cu mâna din spatele camerei, adică face așa și salut!